prietenii lăsați-le acolo să stăm de vorbă. Să-mi bag până. Ah, ok. Adică patru la două, la mod, la ce treabă avea? Așa faci tu doar? Cu filmare. Toate, fii atent! Da, hai dă-i că vreau să-l traseul meu. Dă-te! L-am întors. Dar nu înțeleg cum dă o visiva, că o visiva știi cum face? Asta e ca am GoPro, aici să-mi descarc filmările, că vreau să văd cum dau whip. Dau table. Mi-a fugit piciorul de pe pedală. Îl dăm mare, gen, îl dăm pe la mare. Chico? Hai să dăm și Red Bull-ul. Să dăm Red Bull-ul. Doi. Bea, tu stai acolo. Ce prost l-am dat. Mai prostii faceți, mereu ne întâlnim. Stați puțin, gata. Haideți, bicicletele lăsați-le acolo să stăm de vorbă. Acolo, marcată. Gata, v-am scăpat și noi de aia. Băi, hai scăpat, că ai arătat. M-a dat pentru tine în viața mea. Anonimus. Hai, nu, nu. Și poza aia de Anonimus ce mai zice? E frate, meu, pula mea. N-are cum. Fractul anul ăla nu era născut. A murit. Ehe, ce ușor e. Să-mi șucă. Bă, aia îi dau drumul de aici. Ești prost? E 2000 de lei trotineta aia. Leu. Gata.
asfaltat aici. Nicoleta Angelica. N-am pane. Hai bă la partid. Hai pedale. Am crezut că e poliția, vere. Intri pe laterală. Băieți, cum ați trecut prin asta? Bă! Să moară 2-3 cai! Bă! Bă, fixă! Cică să moară doi... Cică... N-aveți tu pe Moară 2-3 cai. Bă, nu a... Hai, dă-i, urcă. Hai bă și voi! Nu, urcă. Dacă urci, tu urc și eu. Uitați-i, doamnă, ce fac.